Când eu aveam, cred că vreo 12 ani, mama a venit la mine și mi-a spus un lucru pe care l-am reținut. Mi-a spus, inima este împărțită în patru, în patru camere. Într-o cameră este soțul, pe care îl iubești într-un anume fel, pentru că, fac o paranteză, mama mea este un om foarte profund. Într-o cameră sunt copiii și acolo ești tu, pe vremea aia nu exista sora mea vitregă. Într-o cameră sunt părinții și într-o cameră sunt prietenii. Și întotdeauna, ca să fii un om împlinit, trebuie să ai aceste camere acoperite. Da? Pline. E adevărat, declarativ este foarte frumos, dar n-am simțit că sunt în camera din inima mamei mele niciodată și că acolo era altcineva. Nu eram... Să nu înțelegi greșit, nu e vorba de gelozie sau... Era doar o tristețe. O tristețe care... Pe mine m-a învățat să fiu într-un anume fel, lucru care s-a simțit mult în familia mea. Adică, în ce fel? În felul, într-un fel foarte clar. Așa este. Noi avem o inimă formată din patru camere și e foarte adevărat că acele camere ale mele din inima mea sunt toate pline. Și, dar sunt în echilibru? Sunt în echilibru. Păi altfel nu ești un om împlinit. Mama avea dreptate aici. Sunt foarte multe lucruri pe care le rețin de la mama, dar le rețin pentru că ea mi le-a spus într-un anume moment în care eu am fost foarte dornică să aflu de la ea lucruri. Înțelegi? Nu treceau lucrurile pe lângă mine. Dacă ea spunea o frază, pentru mine era un lucru extraordinar. Ce a spus mama? Și am reținut. Și am aplicat în viața de zi cu zi. Doar că tristețea aceea de a nu putea da un telefon, de a nu putea cere ajutor, dar știi? Să nu poți să faci nimic, să știi că ești singur într-o cameră în București și că dacă tu pățești ceva sau vrei să zâmbești sau ai văzut o floare, n-ai cu cine să împărtășești imaginea acelei, imaginea aceea frumoasă, știi? Să spui, uite, am primit o floare sau am văzut astăzi un trandafir sau cred că am fost un pic mult prea sensibilă și pentru că mi-am dat seama că nu e bine să fie așa și că asta te poate face un om vulnerabil și slab, am încercat să mă schimb și am conștientizat mult din ceea ce mi s-a întâmplat în București, pentru că în București nu supraviețuiești decât dacă ești într-un anume fel. Da, aici bine punctat tu. Dar ce să spun, dacă mama se uită la emisiunea asta, dacă te vede acum sau în reluare, contează pentru tine? Înseamnă pentru tine ceva? Crezi pentru ea înseamnă ceva? Nu știu. Nu ți-a spus niciodată, nu ți-a mărturisit niciodată din tot ceea ce tu ai. Nu, fug de lucrurile astea, pentru că eu cred că acum sunt ceea ce sunt, pentru că nu m-am încărcat cu lucruri negative, pentru că am încercat să iau lucrurile bune de la viață, pentru că m-am bucurat de soțul meu și de copiii mei și de prietenii mei, care sunt mulți și sunt de calitate, dacă vrei, adică sunt prieteni care știu să fie prieteni. Și atât, nu pun problema, nu știu. Nu mă întrista în emisiunea asta. Dacă mă obligi să-ți răspund ce simte mama când se uită la emisiune, mă întristez.